Preparing for the big moment. Arăți foarte nebine. No, hai odată, bă, că mi se gata bateria. Extraordinar. Mamă, deci că am luat foc casa. Hai să mor eu. Hai, bă, ai făcut-o cu aia. Eu ai pârlit ar părul. Hai să-mi bă. Ia-i, bată-te să te bată! Nu-ți ajung aerul! Da-l tu ploii!